Elena, bună seara! Bună seara! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Elena va intra în starea de hipnoză profundă fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Acum, Elena, formăm la 3 o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. Intrăm în această sferă. 1, 2, 3. Ne activizăm protecția noastră la maximum. 1, 2 și 3. Acum mergem într-un spațiu sigur, plutind deasupra unei hărți a României. Și o vedem nu doar cu ochii, ci cu toate canalele de receptive. Vom pătrunde împreună dincolo de cortina de fum a discursurilor, direct în substratul energetic al luptei politice din România. 1, 2 și 3. Așa. Privind în jos, ce formă geometrică creează principalele trusturi media pe teritoriul României? E o caracatiță pe tot globul, inclusiv România. E punct de legătură de consumarea rezervelor pe ce au nevoie. Că o văd legată și de desubt, și în aer, și pe terra. Tot ce are România nu folosesc oamenii din România. Se duce către partea Europei, se duce în subsol pentru văd în laboratoare și experimente și construcții de structuri pe dedesubt. Văd trenuri și astea, nave de la mici de mare viteză, peste tot. Așa și mai văd la suprafață folosite în construcțiile lor, rezerve, construcții și mașinării. Cine sunt proprietarii reali ai undelor electromagnetice care transmit știrea în fiecare seară? Pe teritoriul României sunt dracuri reptilieni. De ei fac conexiuni. Facțiunea Europei.
Acțiunea Europei în legătură cu mai multe rase. Dar sunt draco-reptilieni. Draco-reptilieni sunt șefi. Care este emoția de bază, frica ascunsă, pe care o injectează majoritatea canalelor de știri pentru a menține atenția captivă? Emoția de bază, frica. Frica. Prima este frica. Frica este. Și după aia debusolarea. Oamenii nu mai văd să-și cum. Deci sunt polarizați aici, în sistemele astea de comunicare și fiind debusolați nu mai sunt în stare să-și facă proiectele lor ceea ce vor, fiindcă se aliniază la ce se întâmplă la știri, de fapt, la toate informațiile care vin numai pe televizor sau și își anulează proiectele, nu mai sunt creativi, stau într-o frică. Le dispare creativitatea din frică și își anulează proiectele care le-au de făcut. Ce simboluri subliminale observi cum pulsează în spatele logourilor partidelor mari din România, fără a le numi denumirea? Sunt toate simbolurile masonice. Toate. Toate. Toate sunt. Fiindcă secret stăpânii teritoriului ăstuia. Toate sunt. Și sunt impregnate deasupra. Se văd din aer. Energetic sunt impregnate în sistemul energetic. De la ce masă tăcută, așa numiți tăcută, primesc directive editorii șefi ai principalelor canale de televiziune? Sunt două canale mari. Europa. Eu văd teritoriul Europa și America, acolo sunt de unde primești direcțiuni. Din Da. răsărit, nu? Nu este. Um, Văd și știu ce se întâmplă, dar de la răsărit nu primesc, fiindcă sunt între ei sunt acum pe acaparare de teritorii. Și atunci aici teritoriul ăsta deja e al dragului reptilienilor. Și nu primesc, sunt canale din răsărit pe linia reptilienilor. De aia informațiile sunt distorsionate și nu sunt echilibrate. Dar Vorbesc pe canalele energetice astea negative. din sud, sud-est,
Nu, nu. Sunt canale foarte puține. Văd zona reptilienilor, am zis, partea de evrei, partea de Mhm. care vor să vină, dar Eu asta ceilalți, am avut în vedere. dar vor să au și cumpărat teritorii pe aici și informațiile, dar eu o văd, nu devenind de acolo, eu o văd pe canalul liniei Americii, reptiliene și deja așa au teritorii, dar nu sunt, nu prea sunt, deci nu-i văd stabilindu-se acum, e ca într-un conflict, sunt cumpărate teritorii, dar nu sunt în conflict cu draconienii și dracoreptilienii, nu, la suprafață nu au teritorii mici cumpărate, au linii, au, au structuri, dar nu chiar pe partea asta a evreilor, reptilienilor. Controlul dețin draconii, dracoreptilienii, nu reptilieni. Și merge către zona asta a Europei, merge zona de am zis de desubt, văd trenurile astea și structuri de mare viteză și mai sunt care își transportă ei și văd și anumite nave mici care merg dintr-o parte alta a Terei și ies la suprafață. Și e și aici merg și către. Nu le dă voie. Ei n-au teritoriul liber să intre direct pe dedesubt, fiindcă aici sunt draconieni. Bariera e de la draconienul, aici Marea Neagră, Turcia. E ca un spațiu tăiat de draconieni. Ce intră cu înțelegere, intră la suprafață. Ce pact nescris are presa cu adevărat cu clasa politică? Un pact al tăcerii sau unul al diversiunii? În primul rând al diversiunii. Știu unii de alții și sunt conduși și unii și alții. Deci, în spatele lor stă altcineva. Nu stau și unii și alții. Adevăratul șef. Și văd că este o bază foarte mare sub România. Și de aici vin informațiile, de aici vin pe suprafață, circulă oameni. E teritoriul lor, ei au alte linii. Și li se dau directive și la unii și la alții. Ce să spună și ce să facă. Când apare un scandal, ce se detensionează de fapt în spațiu public? Ce anume este ascuns concomitent? Să facă acțiuni mari. Ori de sub, ori deasupra, ori pornește un război, ori deturnează fonduri, se fac tranzacții foarte mari. Să nu fie atenți oamenii la ceea ce fac ei. Și între scandalurile politice și între toți.
se scot în evidență unii pe alții, dacă unele dintre entități se ies în afară, ies din spațiul lor, fac altceva sau uh, vor să inițieze alt proiect, atunci sunt scoși din schemă. Elena, acum imaginează pe liderul partidului care te irită cel mai tare. 1, 2, 3. Nu-i spune numele. Pe mine nu mă mai irită nimic, fiindcă eu, realitatea mea este a mea, nu mai este realitatea, eu nu trăiesc în realitatea lor. Eu am devenit în timp conștientă că energia mea e ca o barieră energetică cu realitatea mea și ei își duc experiența lor și nu îi văd ca un observator, dar văd jocurile, fiind observator și atent uh, acțiunii din spate, văd ce vor să facă și cum vor să facă, fiindcă sunt mișcări și dintr-o parte și din alta, vor să se detroneze unii pe alții. Oricum, vizualizează-l pe cel care irită mai mult spectatorii sau cei care îl ascultă. 1, 2, 3. Eu văd vreo 3. Dă-le masca jos. 1, 2, 3. Deci, unul Ce este adolescenți draconia. răniți sunt sau speriați să află în spatele acestor măști? Sau nu Unul sunt? este draconier, unul este Anunnaki și unul este uh, m- combinație de mantidă cu mare alb. Deci, albinoși ăștia. O combinație, un hibrid. De-aia un hibrid reușit. Carcase goale cu entități. Și fiecare îi folosește. Sunt folosiți într-un fel sau altul. Care este cordonul umbilical invizibil care leagă majoritatea liderilor politici? Setea de putere, frica de sărăcie sau poate este altceva? Prin carcase goale sunt entității. Conduc entitățile din spate. Doar Fiecare și-au programe? programe și sunt interesul lor. Sunt puși, cum s-ar zice, așa, mai grobian, puși la înaintare. Sunt carcase, sunt programe, sunt sisteme, sunt chipuri, sunt un întreg robot uman. Sunt roboți umani. Privește în ochii pe acești politicieni aflați la tribună. Este acolo lumină Nu, sau doar o reflectare a reflectoarelor puse strategic? nu este nici lumină. Este pusă, știi cum, îndreptate farul, luminile către ei să se vadă. Toți vor să facă o schimbare sau alta, adică urmăresc o agendă sau alta. Și aici văd 3 agende, fiecare, niciunul nu are puterea adică n-ajung sufletele la putere să-și conducă propriile destine și ce e de desubt, ce e soarta lor, cum s-ar zice, și să-și conducă propria soartă și
destinele și să aibă parte de liniște și abundență și pace. Ce urmăresc ei și cât pot folosi, că la un moment dat nu totul e, dacă nu trec de o barieră energetică să mobilizeze spațiu ezoteric și astral, dacă nu reușesc să formeze egregorii, să întărească egregorii, uh, nu pot trece de un prag, văd. Pot folosi rezerve, pot folosi, uh, pot spune orice, pot deturna fonduri, pot lua astea, cum le zice, tezaure și astea care sunt ale țării. Ei nu sunt ale țării, schimbă de la unul la alta. Ale țării înseamnă un proprietarul Public. fiind, nu public, e entitate, proprietarul, entitatea. Ei nu sunt al oamenilor. Sunt sub agenda lor, văd tot felul de structuri, așa mi-arată tot felul de structuri și agende și sistemul, un întreg sistem care se încearcă să se țină sub control și cu de să mă pun AI-ul ăsta să țină totul sub control și să fie tot îndreptată către el, să intre toată informația și să fie toate mințile, atenția, creația să fie acolo. Să creeze pur și simplu ființele umane cu ea și să aibă acces, să beneficieze ei. Așa văd că duce direcția. Care este jucătorul care nu apare niciodată pe buletinele de vot, dar al cărui energie este prezentă la fiecare numărătoare a acestora? Sistemul din spate. Toate sistemele din spate sunt. Se știe cine trebuie să vină la putere, cine vrea să vină, nu cine ar trebui să fie, cine este pus. Și astea sunt manevre fizice care deturnează psihologic, egregor, informațional și sunt sistemele din umbră, că doar le știm toți, sistemele de securitate, așa zis securitate, care merg pe toate liniile. Fiecare își are construcție, sistemul de securitate, draconienii, reptilienii, fiecare și în vârf și-au pus reprezentantul lor acolo, care este o entitate în toată regula în corp. Împopoțonat cu toate corpul uman ca un robot cu tot felul de chipuri și cu tot felul de informații. Așa și cine e mai tare la câștigă sau ajung la un consens, cine să intre, dintre toți, să, să ia puterea, cel care poate fi folosit cel mai mult de către toți. Ce anume ascunde populația mai mult decât hoția, propria incompetență sau legăturile externe? Mm. Și astea, da, vrea să-l păstreze la o linie pe o linie de plutire și educațional și informațional și
să nu mai știe în ce direcție să o ia, ce să facă, o să, cum să iese din situații. Tot ce li se spune aia să facă. De aia se încep să se facă regulile astea, nu te obligă, da, nici nu ți se impune, da, cumva te duce în așa direcție, tot acolo să te duci. În spatele conflictului spectaculos dintre doi adversari politici, ce afacere prosperă ei au împreună? Trafic de influență, în primul rând. Prin asta influențează, dar în spate sunt afaceri, rezerve. Ei La oricum sunt România, asociați, nu? da, rezerve, rezerve, cum se zice, rezerve fizice, rezerve energetice, rezervele umane. Deci, ca și cum se comportă ca și proprietarii. Se ceartă între ei, care cum creează așa ca o diversiune. Dar fiecare, fiind ca entitate diferită și ca împreună uh, afaceri, fiecare vrea să devină mai puternic decât celălalt, fiindcă scopul lor este puterea. Fiindcă dacă au putere, au și controlul. Ce calitate umană esențială le-a fost extirpată în momentul inițierii unui partid? Ei nu au din fire, că ei nu sunt suflete. Empatia, Mhm. în primul rând. Empatia, emoția pozitivă, intuiția, uh, creierea asta, puterea de a crea energetic împreună cu masele. Dar primul lucru e empatia. În momentul când empatizezi cu totul, preiei informația la absolut tot teritoriul și începi să ți se dezvoltă intuiția, fiindcă este um, prin empatie, e ca o analiză nivelului energetic. Dacă ești ființă umană, după aceea începe ți să dezvolte capacitățile uh, intuitive și după aceea începi să co-creezi cu toate sufletele care să se restructureze totul. Ești în conexiune. Te une cu totul, cu toți și atunci și în primul rând cu masele umane, ființele umane și după aceea cu Mama Terra și atunci tot ce se construiește, tot ce se creează în rezonanță cu totul. Nu se distruge nimic, nu se dezechilibrează nimic, e ca un echilibru total. Și aici văd e o intersecție între trei teritorii mari în România. Sunt dracu reptilieni, dar e o intersecție între dracu reptilien și mantidele.
aviari, dracu aviari, că mai sunt, văd că sunt tot felul de hibrizi transformați. Și e ca văd că aici este zona de tampon a tuturor, a teritoriilor lor. Reptilieni, draconieni, în partea asta, către Rusia. Aici au vrut să-l ocupe reptilienii. În zona Ucrainei n-au putut. Și acum intră peste ceilalți, peste Anunnaki, nu pot să intre. Da, Cine este cu adevărat responsabil pentru promovarea unui tânăr politician carismatic? Carismatic. Poporul sau un consiliu de administrație nevăzut? ei sunt programați de la început. Sunt programați să urmeze o linie. De la început, de Sunt când se programați nasc, să de la fie început carismatici? să meargă pe o anume structură, sunt educați într-un anumit fel și într-un anumit specific. Și carisma o au toți, special reptilienii și Anunnaki. Draconienii sunt mai badass carismatici, mecheri și mai duri. Deci, așa sunt programați. Au anumite softuri și când de mici până să ajung în sisteme. Văd că nu-i mai programează, deci în politică nu-i mai programează să fie atât de agresiv, nu mai au sistemele agresive de război între ei, se ceartă, se împacă, se merg împreună, nu-și mai dau un cap, cum s-ar zice, pentru dacă își împart o afacere. Metodele veacurilor trecute nu Putem, se nu, mai nu, folosesc, da? nu. Și de aia folosesc carisma, că nu mai poate polariza masele, mai ales în zona noastră. Sunt care se pot polariza în partea arabii și astea sunt care se pot pe zonele alea. Aici nu se poate polariza prin agresivitate puternică, duritate, război. Nu se pot polariza masele așa. Cum și-au cumpărat popularitatea liderii actuali? Deturnând informația. Informații și plus de asta ei sunt programați să vină așa. Cu ce, Mai spune? A, da, zi. cu ce monede invizibile au plătit înainte să apară în sondaje? N-au plătit ei să plătesc la nivel de entități. Totul. Plătesc, ei au bani și pot să-și procure bani, fiindcă ei sunt ajutați. Sunt ajutați. Sunt umani, atât, nu ființe umane. Și în program, în softuri și în ADN-ul, în combinații sunt hibrizi. Se poate spune că faima lor e ca un balon de săpun? Pentru noi vedem că e un balon de săpun. Pentru ei e un mod de a fi și de a exista. Pentru că lor le trebuie putere ca să aibă rezerve, să aibă accesul la rezerve. Dar cine a suflat în acest balon ca să...
Mai mulți. Mai mulți. Bă, cel mai tare sunt dracu reptilieni, mai încearcă reptilieni, nu merg. Ăștia alții au zone mici. Eu mă refer la strict zona de influență politică și ce este aici, în zona orizontală. Că nu pot, că de sus nu pot să facă ce vor, adică e energie, sunt alte rase mai sus care păstrează la nivel vibrațional controlul, fiindcă dacă fac ce vor ăștia, distrug planeta și nu, și nu sunt lăsați. Adică nu, nu e vorba de pact, că ei oricum încalcă, orice pact îl încalcă. Nu au respectul pacturilor. Doar dar nu e peste puterea lor, adică ei au un nivel vibrațional, folosesc tehnologia la nivelul ăsta până în anumită dimensiune, dar de deasupra sunt alte tehnologii și energii care îi stopează, nu pot să facă ce vor. Cu vibrația terei. Pot să facă fizic, pot să facă energetic, pot să facă ezoteric, din patru în jos. Dar nu pot să mai distrugă un echilibru în ansamblu. Cu ce forță ocultă au negociat ei pentru a primi aplauzele și puterea? E forță, neapărat puterea. Negociază între ei, permanent. Să vadă cât de mult energie atrag. Cu cine atrage mai multă energie, ăla e pus. Dar cine atrage energie și nu este pus, se face tot împotriva lor. Tot împotriva lui. Un suflet nu ajunge acum. Sufletele sunt folosite în sistem sub ei, ca să întrețină sistemul. Adică ca și angajați în sistem. Ce trebuie să sacrifice un lider din viața personală, nu public, ci ezoteric, pentru a rămâne pe val? Nu sacrifică nimic pentru ei. Chiar nimic. E doar iluzia, o dau, fiind programat în așa fel încât și n-are empatie, ei sunt doar mimate toate astea, nu sacrifică nimic. Deci el își urmărește linia și agenda. Ce se folosește și se bate monedă pe familie, pe ce sacrifică familia, relații și tot, și viața personală, fiindcă nu simte asta. Asta o face în direcție. Și pentru a avea putere, pentru a-și duce mai departe, a strânge rezerve, să aibă, să rămână pe Terra, fiecare entitate în parte. De-aia sunt la nivel foarte înalt, de-aia dirigează mase, dirigează egregori. În momentul când nu mai are energia asta, dispare din spațiu public și nu mai poate fi se încearcă să revitalizeze pe alte forme și ies alții în față. Ce ritual de loialitate pe care îl fac înainte de a intra într-o funcție înaltă? Păi se discută de la șeful, îi pune în vedere prin
prin celelalte entități, prin sistemele astea de spionaj, așa zis, să le, așa îi pune în vedere ce are de făcut. Și dacă iese din tipar, îl sacrifică, îl retrage. În față e ca un sacrificiu, îi se dă iluzia că a făcut ceva rău, în fața oamenilor, maselor, îl denigrează și e retras. S-a depistat, Sau, s-a reacționat. da, sau vin alții, au câștigat alții puterea și trebuie să-l retragă pe celălalt. Cum este transformată furia legitimă a maselor într-un capital electoral rece? Cum este direcționată Cum este transformată furia legitimă a maselor într-un în capital electoral? energie, în energie strânsă. Uh, și văd că nu e, deci deja e dezamorsată, fiindcă formează diversiune, adică pleacă de la un subiect și văd, să le explic, pleacă de la un subiect. Oamenii sunt foarte furioși într-o anumită direcție și automat pun în balanță altceva. Adică dau o știre de asta bombă, altă știre bombă și e deturnată atenția, Mhm. dezamorsată energetic, consumată furia, adică e luată ca energie și atenția s-a dus către alt subiect. Dar ce fac ei cu speranța oamenilor imediat după ce au câștigat alegerile? Dar nu fac nimic, își urmăresc interesul. Ei au vorbit codat. Au vorbit codat. De asta mulți spun că nu se întâmplă nimic, fiindcă în subliminal și subconștient știu că nu se întâmplă nimic, dar e ca o sedare să meargă la vot, să vadă cine intre cine își câștigă dintre puterea sau care dintre lideri dintre ei s-a acordat mai multă energie și voturi fizice, care nu se urmărește exact pe un individ să fie pus în frunte, dar de fapt sunt puși și să direcționează către ei. În prima fază, furia o dezamorsează, dă bombă știre, să dezamorsează informația, să dezamorsează furia și după aia direcționează ușor, ușor către cine pe cine l-au pregătit ei. Așa au pregătit cu tot acum, cu instalații, cu chipuri, cu programat, cum se fac, ce și-a intrat entitatea în corpul respectiv și um, își urmărește proiectele, așa, își urmăresc agendele. Nu le pasă de oameni, nu au treabă. Oamenii sunt folosiți la munci și ca energie. Simt energia parvenită în sediile
centrale ale partidelor principale. Este această energie pentru popor sau este o stație de pompare a resurselor? Hmm. O pompare a resursele, în primul rând, că fiecare și are rolul lui. Și bucățica lui și rezerva lui și de aici se numește și zeciuiala aia. Adică bucățica lui în partea de proiecte, de afaceri de astea și uh, de aia și se numește pompare, că își păstrează partea lor și așa zis zeciuialea o dau tot mai sus până la vârf. Și mai este și a doua parte, unde aici se strâng oamenii, unde dau sistemului energie și de aici către oameni se duce sub 10% și 90% merge în sistem ei să se întrețină și uh, să poată folosi și tehnologie și asocieze în sistemul de pe Terra și restul ce e de desubt unde și au ei bazele și deasupra navele și structurile astea. Există vreo diferență fundamentală de vibrație între culorile politice actuale sau sunt doar frecvențe ușor modificate ale aceeași emisii? Fiecare culoare simbolizează ceva. Roșu, portocaliu, albastru. Dar frecvențele, Frecvențele, bineînțeles, culorile sunt murdărite. Și în spate stau simbolurile. E ca perdea. Știi, culoarea este o perdea unde în spate stau simbolurile. În față, bineînțeles că e pus un simbol, dar de fapt simbolul ăsta este pentru percepția umanilor, oamenilor să vadă uh, uh, să li se schimbe în percepția, adică dacă o vezi mască, dacă vezi trandafir, dacă vezi, da, ca o mască. Dacă asociez cu vezi ceva ceva mai frumos. mai, mai măreț, Da. mai curat. Bine, sunt și organizațiile astea cu care au în față trandafirul dar în spate sunt simbolurile masonice grele și energia aia grea. Pentru interesul cui luptă, de fapt, partidele când ies la atac unele împotriva altora? Pentru interesul entităților lor, să-și apere teritoriile fiecare. Pentru interesul lor, nu pentru interesul ființelor și oamenilor. Că, de fapt, îmbunătățirea traierului înseamnă control, tot mai mult control. Deci Este o nu, iluzie da, pentru oameni că că o duc mai bine, dar de fapt e tot mai mult control. privește o donație către un partid. Zeciuala. Cum se transformă această sumă dintr-un drept democratic într-o datorie privată? Detunează fondurile. În primul rând că nu e o datorie privată, fiecare își urmărește agendele lor. Sunt entitățile, deci, cum să spun, fiecare partid
are structura lui cu entitățile lor. Fondurile astea merg către piramidal, către vârf, ca să pot să folosească sistemul. Adică să folosească rezervele umane, să folosească rezervele fizice, să folosească absolut rezervele de pe Terra, rezervele vii, tot ce este viu, tot ce este. Și fiecare vrea să-și mărească teritoriile de influență. Că au Deci au interesele lor, au afacerile lor, au. Deci fiecare uh, se ei între ei, cu cât au bani mai mult, să ducă către vârf și este entitatea care o propulsează către vârf. Un uman, așa zis, uman, către vârf. Și ei între ei se protejează, îți țin, am zis, afacerile îți țin și au zeciuiala aia care merge către vârf ca să întrețină. Și banii statului sunt tot ai lor. Deci nu consideră, e o iluzie să credem că este a oamenilor, rezervele oamenilor. Numai că unele dintre entități, organizații, este un fond comun între ele. Unele ia mai mult. Și dacă ia mai mult fără acceptul celelalte, sunt maziliți. Deci ei cred că este al lor. Lor le aparține, nu că le aparține umanilor, nu că este de pe Terra. N-au nicio treabă. Și cine îndrăznește o organizație dintre entitățile astea să ia mai mult sau să fure sau să încerce să, să tragă pe la spate și sunt depistate, efectiv sunt mazilite. E ca un consiliu care te-a detronat. Dacă ai privi spectrul energetic, ce corporație sau ce entitate non-statală are un scaun permanent în ședințele interne de partid? Corporație. Deci, corporația se numește stat. Așa se numește. Stat. Care este stăpân, un singur stăpân. Dracu reptilianul ăsta mare. Dar așa se numește, stat. Și este corporația lui și are dinsă pe tot globul. Are reprezent Și după, așa zis, simbolurile masonice sunt ale lui, dar ele sunt folosite tot de ei și tot de sistemul ăsta. uh, ca au simbolul, cum se zice, așa zis corporație, dar este o firmă mare sau eu spun egal, că fiecare au simbolul lor. Dar de fapt șeful este acolo și corporația care conduce statul se numește stat în toate, toate țările care le stăpânește
și le organizează sistem de sus. Au reprezentanți în fiecare stat, Da, dar au și reprezentanți în fiecare partid al țării? mm, nu, fiindcă partidele sunt organizate de entități și sunt pe o linie. Ei se spionează între ei și intră, dar sunt pe o linie. Și trec de la, unii de la alții, cei care trec dintr-o parte în alta, ăia sunt de umplutură. Deci sunt folosiți carcase goale care sunt folosiți pe o anumită ramură și o anumită tehnică. Când se mărește un partid, alea sunt carcasele lor care le folosesc. Ce anume nu este permis a fi reformat niciodată, indiferent de cine câștigă alegerile? Libertate, cu adevărat, Nu libertate e și permis de a accepta să fie libertate, da? libertatea totală, eliberarea totală. Ce nu e permis și statul, fiecare are regulile lor, aici nu vorbim, dar per total libertatea totală și eliberarea nu este permisă. Adică nu o vor, permis ar fi, dacă am fi conștienți toți de ce suntem. Că în momentul când ești liber, e de la o parte. Nu le mai dai voie să te conducă și să te controleze. Când românii se ceartă pe teme politici la televizor sau în rețelele sociale, ce entitate se hrănește în această energie a conflictului? Nu mai mai un întreg sistem. Un întreg sistem. Deci ei sunt foarte mulți, se hrănesc într-un fel și altul. E vorba de sistemul piramidal, de la cel de jos până cel de sus. Conflictele sunt așteptate, înseamnă că, da? Adică este Binevenite. o energie și o vibrație pe negativ și ei au nevoie de așa ceva. Energia și vibrația negativă, ca sufletele să fie atentă, să dea energie. Că ele se ceartă între ele și ies întâi, dar nu ies întâi, dar nu, nu au energie. Ce s-ar întâmpla cu actuala clasă politică dacă mâine, prin magie, toți românii ar uita de ură și s-ar uni într-un gând comun? Nu le-ar mai răspunde sistemului, ar anula totul. Și atunci ei vorbesc degeaba, in, inițiază proiecte, atenția nu mai e dusă către ei și nu mai pot fi folosite energia și ies din sisteme. Și atunci se ajută, se creează o empatie în totalitate și se ajută ei între ei până formează un nou sistem și îl înlocuiesc. Și atunci ei nu mai au ce face, nu au energie nici, n-au energie, degeaba au resurse, rezerve, dacă nu mai au, nu mai sunt ajutați. Și nu le mai se schimbă și vibrația. Și atunci sunt, într-un fel sau altul, sunt forțați să plece de aici. Conflictul dintre generații este o emanație naturală sau o strategie dirijată de un dirijor invizibil? E programată pe generații, pe linia viitorului. Fiindcă în funcție de ce sisteme și plus de asta e vorba de ADN-ul, cum îi zice, hibrid,
care și karme diferite, ci că e vorba de sistemul karm, e vorba despre linie genetice, e vorba despre păstrarea uh, păstrarea liniei genetice, obiceiurilor, entitățile nu prea vor să schimbe nimic, fiindcă lor trebuie o tip de energie, dar în același timp au nevoie și de schimbare ca să mănânce energie. Că în momentul când ființele umane rămân pe o linie, ele nu pot sta pe o linie creative. Fiind creative, schimbă generațional, se tot schimbă și nu se mai potrivește mm, vechiul cu ce urmează să întâmple, că este și o informație, o energie acumulată și o vibrație. Și atunci e diferența de vibrație. Care Cine este, urmează, cine da, urmează și nu și sunt chiar în liniile de carcase care urmează obiceiurile și tradițiile lea. Astea sunt restul. Își urmează, schimbă liniile. obiceiurile sunt niște frâne în Da, dezvoltare, nu? sunt, asta, elasticul la care te ține, nu-i dai drumul din punctul în care ai început să-l, să-l manifesti. Și atunci trebuie rupt, desfăcut elasticul, cum s-ar zice, linia, și începi să schimbi pe energiile noi și pe vibrațiile noi, comportamentul și atitudine. Dar și asta se urmărește, că până la urmă vor să schimbe obiceiurile, să schimbe, să... Dar nu obiceiuri sănătoase, obiceiurile înălțătoare, conștientizările, nu. Tot obiceiuri proaste, dar e vorba de tehnologie și de toate astea. De AI-ul. Tehnologia poate să fie folosită și în binele ființelor umane. Da. Care este miza reală a perpetuării scandalului dintre comunism și capitalism? Schimbă sistemele și e vorba de dominație. E vorba de dominație. Au programe de dominație pe, o, pe un anumit timp și schimbă. Când li s-a terminat timpul lor, începe alt program și altă sferă de influență. Și acum uh, e altă sferă de influență și se tinde să se schimbe sfera de influență, că e vorba de masa umană energetică. Se schimbă și atunci ei o întrețin prin informație, prin artă, forme de artă, de informație, o întrețin să nu se polarizeze în altă parte. Ce s-ar prăbuși în sistem dacă s-ar aplica principiul iubește dușmanul politic? Pe dacă l-ai iubit cu adevărat, l-ai distruge. În ce sens l-ai distruge? Adică, în primul rând, cu adevărat îl vezi, conștientizezi. Și atunci tai legăturile bolnave, înțelegerile bolnave și atunci din iubire merge fiecare pe drumul lui și creează altceva. Și atunci celălalt
Va trebui să folosească alte resurse, alte înțelegeri, și să schimbe macazul, cum s-ar zice, să recâștige alte gregoare, să-și facă gregoare, să-și masă de manevră, masă umană să aibă de manevră, prin idei, prin concepte, văd. După 30 de ani de rocadă politică, clasa de mijloc a fost creată sau anihilată strategic? Ținută, nu neapărat anihilată, ținută, deci masa asta mare o ridică ba mai sus, ba mai jos și a coborât-o mai jos. De tot masa de mijloc, da, a coborât, a coborât-o efectiv în jos, mai jos, vibrațional. Dar ce resursă subtilă a țării este extrasă și exportată ca preț al acestei democrații? Primul rând este energia ființelor umane și masa de manevră care o pot folosi. Asta e prima. Și după aceea urmează celelalte. Că în momentul când ai și masa și masa de manevră, ai și rezervele. Deci mergi la pachet cu toate. Atenție, încredere, talent, Și talent și astea și rezerve. Observ, în primul rând, atenția către ei. Tot ceea ce spun, adică ceea ce ei execută masele, rezervele care le rețin, că în primul rând au afacerile, au totul. Și dacă le creează iluzia stabilității, le îndreaptă și atenția și merg cu ei. dar ce obține poporul român în schimbul încrederii acordate ciclic? Eh, Oboseală mm, cronică sau Dar nici nu e vorba de încredere. Aici nu au încredere. Au speranțe că se schimbă ceva într-o anumită direcție. De-aia obosesc oboseala. Nu e vorba de încredere, e vorba de speranță. Se duc din speranță, nu de încredere. N-au încredere niciunul și nu iubesc astea. E vorba de speranță care creează iluzie că ceva se va schimba. Și de am spus că de multe ori se duc la iluzia și în subtil știu că nu se schimbă nimic. Dar bine, se duc ca și polarizați. Da. privește viitorul. Dacă același mecanism politic funcționează încă 10 ani, România va fi o grădină sau o paragină energetică? Mm, Mă să încearcă drumuri pe diferite direcții, dar totul se păstrează un echilibru datorită că nu poate masa de manevră care vor să o manevreze nu este atât de mare să meargă într-o direcție spre un război, spre um, e ca o liniște aparentă și nu pot să ducă prea mult într-o parte sau în alta, că n-au mase. Adică nu-i susține populația dacă vor să facă, să angreneze. Deci, pot să ia bani, pot să ia din astea din rezerve, dar nu pot să-i angreneze foarte mult în războaie, în acțiuni din astea uh,
genocide, tot felul de uh, mișcări de mase prin războaie civile. Aici nu se poate face. Asta și se păstrează ca un echilibru permanent și plus de asta ei consumă rezervele astea, dar nu pot să o facă, fiindcă au devenit și ei conștienți că dacă consumă totuși și consumă rezervele, folosesc numai pentru ei, nu au aici un sistem bine definit, nu au o organizare bine definită să se păstreze un control așa cât de cât să oamenilor să devină mici roboței, uh, nu, nu dispar din spațiul ăsta. Și știu că și știi de ce întrețin asta, fiindcă nu mai pot, nu mai au loc în alte, nu mai au hiperspațiu la dispoziție. Au doar zona asta de univers, tot mai jos, vibrațional. Și interesează acum să, să nu se ajungă atât de jos încât aici, în zona asta, să o ia, România să o ia la vale, să devină. Și plus de asta se reschimbă, se reorganizează, văd în reorganizare totul. Mișcarea maselor pe deasupra țării. Se desfac celulele astea mari de orașe, văd, se merge, să dispersează, se vor să devină autonomi. Foarte mulți vor să meargă pe sistemul de autonomie, cu casă, cu teren agricol, cu mic teren agricol, grădină. Văd autonomia asta. Și atunci, în momentul când au astea, nu mai au atenția îndreptate către ei și nu le mai dau energie. Da. Ce calitate a românului este exploatată la maxim de politicieni? Mm. Capacitatea de muncă, bunătatea sau naivitatea? În primul rând, nu neapărat naivitate. N-au o naivitate încât să știu, dar sunt conștient că nu pot schimba puterea, nu sunt conștient de puterea lor de a schimba ceva. Deci mai mult e vorba de Neîncredere? inconști- inconștiență, o inconștiență, e neîncredere, dar e o inconștiență, adică nu sunt conștienți de puterea lor. Nu le place. Nu sunt Conștientizarea naivă. scăzută, da? Da, nu au naivitate încât să pot fi păcăliți. Sunt, dar e masă puțină. Dar în speranța că se schimbă ceva, e ca un perpetuum mobile. Fac același lucru. Unde se duc banii fără după ce părăsesc țara? Într-un vid sau într-o rețea care susține economic alte state? Nu. Susține economic uh, astea, astea mari, concernele astea mari, nu alte state. Că ea sunt acolo, au de să duc firma mare, cum s-ar zice, statul, Corporație. corporația mare, statul, mai mare. Și merg pe anumite linie de corporație, adică este altă corporație, dar de fapt este cu numele, dar în spate sunt aceleași figuri.
Care este antidotul spiritual individual pentru vraja stăpân-sclav pe care o aruncă propaganda? Să ieși din cocreirea cu ei, să-ți cocreiezi singur, să mergi pe pătrățica ta, să fii conștient de cine ești, să nu mai fii afectat de ce se întâmplă, că unde ți atenția și energia și te concentrezi pe ce ai tu de creat. Nu, atenția ta nu este la ei. Și atunci, ne dând atenție, ne dând energie, nu poți fi folosiți oameni și manipulați. Dacă puterea nu este la Cotroceni sau la Parlament, unde este ascunsă cheia suveranității reale pentru românul de rând? În ei, în ei, momentul când românul și oamenii și ființele umane devin conștiente de partea lor de suveranitate și sunt ființe conștiente și libere, atunci nu mai și puterea nu-i la Cotroceni. Nu mai pot fi folosiți și duși într-o parte sau în alta, direcționați pe parte sau alta, unde se vrea. Care este întrebarea esențială pe care fiecare care merge la vot uită să-și o pună înainte de a vota? Un om normal se schimbă ceva prin asta? Nu. Trăiesc în iluzie? Da. Am speranța că se va schimba? Nu. Atunci nu merg la vot. Ori Adică devin schimb ceva prin propria mea acest putere. vot sau nu schimb nimic? În momentul când nu se mai votează, nu se mai dă energia și nu se mai semnează karme și astea și înțelegeri între ei. Trebuie să se reorganizeze din nou, să capteze atenția. Bine, Elena. Formez la 3 o sferă energetică în vibrația sursei primordiale, 1, 2 și 3. Informez această sferă cu rezultatele acestei investigații, 1, 2 și 3, și o expediez către toți cei care trăiesc în această țară Da, pentru a-și ridica nivelul de conștientizare despre lupta politică din România. 1, 2 și 3. Acum, la 3, te deconectezi de la această tematică. 1, 2 și 3. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maximum. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3.
Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit! Da. Dragi exploratori inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, al cărui talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misterii pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperi interioare. La revedere! Numai bine!